Este sezonul virozelor respiratorii care își fac de cap și nu mai răspund la tratamente. Iată câteva sfaturi ale medicului pneumolog pentru a ști cum să ne tratăm, cum să ne îmbrăcăm și cu ce să ne hrănim în această perioadă de frig extrem. Iarna își arată colții, într-adevăr, suntem în plin sezon de iarnă. A început să ningă și să viscolească și temperaturile sunt foarte scăzute. Hainele pe care trebuie să le utilizeze fiecare dintre noi sunt haine nu groase, ci subțiri, dar în multe straturi. Deci, chiar dacă ne punem o flanea groasă, un plover gros și îl punem pe piele direct, este foarte dăunător pentru sănătatea noastră. Și atunci, fiecare dintre noi trebuie să avem, în primul rând, pe piele un maieu sau un tricou mai gros sau o flaneluță de corp, peste care urmează o bluză, ulterior o flanea, un fular la gât și deasupra o geacă sau un palton. Bineînțeles, utilizarea căciulilor este absolut necesară și a mănușilor. Fiecare trebuie să aibă grijă să își acopere pieptul, să nu bată ploaia, ninsoarea, frigul direct în piept și spatele. La gură nu punem fularul. Lăsăm ca respirația să se efectueze în mod normal pe nas și pe gură. Fularul îl punem în jurul gâtului, protejând gâtul și bărbia și pieptul. De asemenea, mănușile sunt necesare. Ca încălțăminte, avem grijă la cizme. În cizmă, obligator, un ciorap și o șosetuță. Iar cizma cu talpă antiderapantă, să nu uităm că pe lunecuș, pe ghețuș se alunecă, iar fracturile sunt în mare vogă în sezonul prezent. Este foarte importantă prezența mai multor straturi de îmbrăcăminte, pentru că organismul emană o căldură a lui, care trebuie să fie reținută de mai multe straturi, preferăm bumbacul și lână. A avea, de exemplu, văd ce vine și la consultație, avea mai multe flanele la fel de groase direct pe piele, nu ne ajută și nu avem căldura suficientă. De asemenea, este dificil mișcarea atunci când suntem înfofoliți. Atenție cum îmbrăcăm copiii. Dar acest sezon este foarte prost, să-i spunem, pentru că vine după sărbătorile de iarnă și suntem în epidemie de viroze respiratorii. Deci cei care se prezintă acum la cabinet sunt toți cu viroze respiratorii. Nu putem spune că este gripa patentă pentru că foarte mulți s-au vaccinat, dar avem viroze, sigur cu adenovirusuri, care influențează foarte mult starea de sănătate. Câte viroze sunt pe roman acum? Cât vă vin pe zi? Știu eu, să spunem că din 20 de pacienți, 10 au sigur viroză. Și această viroză afectează căile respiratorii superioare, vorbesc de nas, care este când înfundat, când curge la discreție, gâtul, care se inflamează și doare foarte tare, răgușeală, deci disfonie este iarăși în vogă, și nu în ultimul rând, tusea. Febra mai puțin și de asemenea nu am avut complicații ale gripei, ale acestor viroze. Vorbesc de pneumonii, pleurezii, care altădată existau, acum nu sunt. Dar acest guturai, să-i spunem, sau o viroză obișnuită care apare, influențează starea generală a pacientului, dându-i o senzație de frig, de frisonete, de insatisfacție, o stare proastă care îl face să stea în pat și să nu solicite nimic altceva, să nu-i mai trebuiască. Pentru această viroză este foarte important tratamentul care se administrează de la primele simptome și am să spun că avem nevoie de antitermice, chiar dacă lăsăm febra să fie la 38 de grade, chiar 39, dar nu mai mult de o zi, pentru că febra apare ca un procedeu de apărare a organismului împotriva infecției și încearcă să echilibreze starea organismului, dar ulterior antitermicele le utilizăm, sunt necesare. De asemenea, sunt antiviralele care apar și care sunt și prin asociații, de exemplu, paracetamol cu un antialergic,
merg foarte bine, sunt acele prafuri Teraflu sau Faringo Hot Drink, sunt foarte bune. De asemenea, antialergicele sunt foarte necesare, deci putem folosi clorfeniramin, putem folosi aerius, putem folosi claritromicina. De asemenea, antiinflamatorii, cum spuneam, tip paracetamol, tip ibuprofen, nurofen, merg foarte bine. Și în ultimul timp, dacă, în ultimul, să spunem, dacă viroza cu manifestările ei se menține mai mult de 5 zile, cu o stare generală destul de alterată, atunci intrăm cu antibiotici cu spectru larg și nu mai la recomandarea unui medic. Ca hrană, nutriția? Nutriția este extraordinar de importantă, mai ales că venim după sezonul sărbătorilor de iarnă, când s-au făcut unele abuzuri. Ca alimentație este absolut necesară prezența legumelor și a fructelor, fie în stare crudă, fie preparate, mai puțină carne de orice fel, mai mult supe, ciorbe, lichidele, să nu uităm de lichide 2 litri pe zi, în care solicităm să fie lapte sau cel mai frecvent ceai, orice fel de ceai, ceai în care să avem adăugată lămâie și miere de albine, care are și efect antialergic și ridicarea imunității. Să nu uităm, deci, în acest 2 litri de lichid să intre și supele, ciorbele, lapte, ceai, suc, sirop, compot, indiferent ce dorește fiecare, dar toate la temperatura camerei sau mai calde, dar ceaiul să fie cald, aproape de fierbinte, nu chiar fierbinte. Și de asemenea este foarte bun vin fiert seara la culcare, un vin fiert îndulcit tot așa cu mere de albin, cu multe scorțișoare și cuișoare, asociat cu o baie fierbinte la picioare, apă fierbinte în care puneți o mână de sare. Ceaiul de oricare, deci preferăm să spunem ceaiul de tei, ceaiul de soc, ceaiul de mentă merge foarte bine, sau dacă tusea este foarte productivă și chiar supărătoare, atunci de la plafar sunt ceaiurile pentru bronșite, bronșita acută. În condițiile în care imunitatea organismului uman este din ce în ce mai scăzută și mai slăbită, trebuie să ținem cont de sfaturile medicilor de specialitate de a ne autoproteja în măsura în care se poate pentru a evita cazurile grave de îmbolnăvire.